Și acum știrile pe larg. Astăzi a avut loc ședința de lucru pe lângă președintele raionului Ion Movilă, unde au fost prezenți primarii localităților și șefii serviciilor desconcentrate și descentralizate. Principalele chestiuni de pe ordinea de zi a ședinței s-au referit la controlul efectuat de Curtea de Conturi la Direcția Generală de Învățământ, Tineret și Sport. Mai multe detalii în reportajul colegilor mei Crina Balea și Mihai Moldovanu. La ședința de astăzi a fost prezentat raportul privind rezultatul controlului realizat de Curtea de Conturi asupra gestionării mijloacelor publice alocate în anul 2007 pentru întreținerea instituțiilor educaționale aflate la balanța Direcției Generale Tineret și Sport. În urma controlului efectuat de Curtea de Conturi a Republicii Moldova s-au depistat mai multe abateri și încălcări. În rezultatul controlului s-a constatat abateri și anume incorectitudinea îndeplinirii de către instituțiile de învățământ a tabelului de evidență a timpului de lucru și lipsa controlului intern din partea contabilității ce a adus la pentru articolul 112.2 sporurile la salariul a funcției s-a comis cheltuieli efective în sumă de 0,75 lei din cauza că salariul din decembrie 2007 a fost majorat față de cel din decembrie 2006, la fel și pe articolul 113.3, retribuirea complementară și retribuirea muncii s-au comis cheltuieli efective în mărime de 3,55 lei. La articolul 111.7, premiere, s-a calculat în sumă de 40.000 lei din economiile constatate a salariilor de funcție, fără a fi precizate cu Direcția Finanțe a Consiliului Raional Glodeni, din lipsa de competență a contabilității Direcției Generale Învățământ, Tineret și Sport Glodeni, la acest capitol și în special a specialistului pentru planificare și modificări la planul precizat. În anul 2007, la 4 persoane s-au acordat neîntremeiat la concediu mijloace financiare suplimentare în sumă de 0,60 lei, deoarece la calcularea zilelor de concediu s-a ținut cont de stipulările din convenția colectivă la nivel de ramură asupra angajaților direcției de învățământ, din lipsa de competență a persoanelor ce deservesc acest domeniu. Președintele raionului s-a arătat destul de îngrijorat de procesul de gestionare a mijloacelor publice locale, exprimându-și îngrijorarea vis-a-vis de activitățile neeficiente ale unor organe publice responsabile în raport cu acest control, atenționând totodată Direcția Generală Învățământ, Tineret și Sport să țină situația sub control și să ia măsurile necesare pentru lichidarea neajusturilor și pe viitor neadmiterea acestor erori. Neîntemeiat spor la salariu la doi angajați în sumă de 1,3. Tot e ordinul drept. Da? Nu, asta e tot legat cu nocivitatea. Și s-au plătit 4 zile în plus pentru nocivitate. Da, aici e plătit luna, câte 75 cum era, ordin și proces de plăbări. Convorbirile telefonice în scopuri particulare, 500 lei, ce trebuie să verifici? Nu e verificat, dar este pur și simplu nu a dovedit să plătească. De tot a fost 2000 și ceva. Dar cât s-a plătit până la constatarea asta? 1700 s-a plătit. Până la constatarea asta a acestor 500? Adică asta era o practică, oamenii vorbesc și achită. Da, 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 2300 e consumul. Dar este evidența consumării produselor alimentare nu se ține borderoul cumulativ al consumării produselor alimentare, forma numărul 399. Da, aici e tot șeful direcție. Nu, asta e greșat. Da, nu comandați de la tehnici care știu. Dar nu sunt multe chestii care țin de contabilitate. Sunt. Neîntemeiat la casarea manualului au fost decontate mijloace financiare în sumă de 1500 lei. Asta apoi... Contabilul nu a controlat într-adevăr costul... Lasă măsuri cu contabilul și să controleze. Dar nu, ținem în control. Transmiterea mijlocului fix de la balanța Direcției Învățământ la balanța Grădiniții Crești numărul 5, asta e primăria Glodeni. A fost efectuată în lipsă decizii Consiliului Raional. Seara, da. Și pentru altele și cu suprafețele astea care se utilizează la liceele din Glodeni, tot au fost date în arendă fără ca să vezi decizia Consiliului. Și nu s-a știut că asta se face pe decizia Consiliului Raional? Asta e o greșeală noastră, da, într-adevăr. Și utilizarea spațiilor în diferite scopuri de predarea sălilor sportive pentru diferite deci, activități de dans, de secții, de chestii. Noi avem consum de energie electrică suplimentară
numai din cauza că facem, cum spuneți dumneavoastră, adunări mai multe într-un liceu sau altul. De atâta pentru că se utilizează spații, se consumă energie electrică în alte scopuri decât procesul didactic, pe parcursul nopții și nimeni nu plătește, nu are contract pentru lucrul ăsta. De asta cunoașteți? Nu le cunoașteți. Cine cunoaște, ar fi de dorit, vreau să le excludă pe viitor și să le legitimeze așa cum trebuie să fie făcut. Indiferent și pagoane avem și cât de mari ne simțim noi, pe lumea asta. Că sunt așa cazuri, nu vreau să le specific, dar dacă și momentul o să intrăm și în detalii. Majorarea normei de consum neîntemeiat a fost trecut la cheltuieli sub 32 de litri de benzină, 1400 de lei. Știți, în activitatea direcției învățământ, din cât cunosc eu, sunt situații când nici de cum nu se încadrează norma asta lunară. Dacă mai ales când se începe vărașa asta cu examen, plecare de 3 ori pe zi la Ministerul Învățământului și acolo trebuie să duci numai decât că dacă s-o porit macovicul, nu poți să inovezi. Dar în cazul este și nu se poate făcut un act frumos acolo, se scrivește un grup de oameni, ia cadere și conținerii, cine trebuie să facă? Viitorul. Și 14.000 de lei plata anuală pentru chirie neîntemeiată a fost micșorată. 14.000. Ăsta-s bani? 14. Acasă bani aici, 7.000 acolo, 4.000 acolo. Pentru chirie, s-a luat coeficientul. Noi ne-am uitat la bază. Clădirea era într-o stare avariată. Se locuia cu pirișul curșie. Și am luat coeficientul 0,5, în loc 1, cred. Și el s-a dublat. O leacă, da? Și am făcut reparații, eu am făcut lumină, totul prin banii lor. Aici ai spus că a fost neîntemeiat micșorată, nu majorată. Da, micșorată. Adică s-a cauzat pierderi pentru practică, activitatea direcției învățământ. Asta. Sperăm că, într-adevăr, pe viitor, foarte multe lucruri care s-au constatat în procesul controlului o să fie exclus și nu o să fie admis pe viitor, dar asta nu înseamnă că nu trebuie să fie apreciat rolul conducătorilor instituțiilor care sunt în direcția învățământ, rolul contabilității, apreciat competența și responsabilitatea și corespunderea cu obligațiile de funcții pe care le ocup eu. Vreau ca, după ce cineva din dumneavoastră la dorință vreți să vă expuneți, poate dumneavoastră, stimați colegi, în procesul verbal să fie prevăzut cerința ca direcția învățământ să manifeste exigență sporită față de persoanele care s-au făcut vinovate pentru încălcări respective, direcția finanță să aprecieze gradul de corespundere în funcțiile în care le ocupă, pentru că sunt greșeli care pur și simplu ți-i rușine să le citești, și pe viitor, respectiv, să nu se mai admită asemenea situații. La ședință s-a examinat de asemenea aprovizionarea cu resurse energetice a instituțiilor bugetare a raionului, atenționându-se primăriilor localităților din raion, cu excepția satului Camenca și Glodeni, să asigure instituțiile cu resurse pentru perioada rece a anului 2008-2009. Ședința s-a încheiat cu înmânarea diplomelor primăriilor Glodeni, Balatina și Cobani, ce au participat activ la promovarea agroturismului, în cadrul proiectului Promovarea și dezvoltarea agroturismului și agriculturii ecologice în Republica Moldova, finanțat de Republica Polonă. Crina Balea, Mihai Moldovanu, pentru Știrile TV Prim.